Pe parcursul votului pentru alegerile prezidențiale și locale parțiale în județul Iași nu s-au înregistrat incidente deosebite din punctul de vedere al atribuțiilor Ministerului Afacerilor Interne privitoare la procesul de vot. Mulțumim celor peste 2200 de polițiști, jandarmi și angajați de la alte structuri ale Ministerului Afacerilor Interne, care au fost în serviciu pentru a asigura climatul de siguranță publică, protecția secțiilor de votare și verificarea sesizărilor de posibile incidente electorale. Pe parcursul procesului de votare, la nivelul județului Iași au fost înregistrate 28 de sesizări de posibile incidente electorale, dintre care 16 nu s-au confirmat. Mulțumim alegătorilor care au participat la procesul electoral cu respectarea cadrului legal, în deplin respect pentru valorile democrației. Mulțumim de asemenea reprezentanților presei, care pe tot parcursul perioadei electorale au asigurat transmiterea cu obiectivitate a informațiilor despre misiunile efectivelor MEAI. În continuare, structurile Ministerului Afacerilor Interne rămân la datorie pentru asigurarea climatului de ordine publică și asigurarea intervențiilor în sprijinul cetățenilor.